poartă la Ștefan vodul erului Domnului, boierii s-au strâns la vorbă. Dar vorba de cine este lerul lui Domnului, de Iisus născut în Ierusalim. Atunci Ștefan, Domn cel Sfânt, lerul lui Domnului de la rugă auzit. Pe boierii care vorbeau lerul lui Domnului și pe Domnul preamăreau. El pe dată s-a plecat, lerul lui Domnului cu boierii s-a închinat. Și cu glasul de